Binecuvântat este Dumnezeu nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Hristos a înviat din morți, cu moarte pe moarte călcând și celor din morminte viață dăruindu-le. Hristos a înviat din morți, cu moarte pe moarte călcând și celor din morminte viață dăruindu-le. Hristos a înviat din morți, cu moarte pe moarte călcând și celor din morminte viață dăruindu-le. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în veci vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâni, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, această ființă, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Ca Ta este împărăția, puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Veniți să ne închinăm Împăratului nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm, scădem la Hristos, Împăratul nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm, scădem la Însuși Hristos, Împăratul și Dumnezeul nostru. Fericiți cei fără prihană în cale, care umblă în legea Domnului, fericiți cei ce păzesc poruncile Lui și îl caută cu toată inima lor. Că n-au umblat în căile Lui cei ce lucrează fără de legea, Tu ai poruncit ca poruncile Tale să fie păzite foarte. O, de s-ar îndrepta căile mele ca să păzesc poruncile Tale, atunci nu mă voi rușina când voi căuta spre toate poruncile Tale. Lăudate voi, Doamne, într-o îndreptare a inimii, ca să învăț judecățile dreptății Tale. Îndreptările Tale voi păzi, nu mă părăsi până în sfârșit. Prin ce își va îndrepta tânărul calea sa? Prin păzirea cuvintelor Tale, cu toată inima Te-am căutat pe Tine, să nu mă lepezi de la poruncile Tale. În inima mea am ascuns cuvintele mele, ca să nu greșesc Ție. Binecuvântat ești, Doamne, învață-mă îndreptările Tale. Cu buzele am rostit toate judecățile gurii Tale, în calea mărturilor Tale m-am desfătat ca de toată bogăția. La poruncile Tale voi cugeta și voi cunoaște căile Tale, la îndreptările Tale voi cugeta și nu voi uita cuvintele Tale. Răsplătește robului Tău, voi trăi și voi păzi poruncile Tale, deschide ochii mei și voi cunoaște minunile din legea Ta. Străin sunt eu pe pământ, să nu ascunzi de la mine poruncile Tale. Aprins e sufletul meu de dorirea judecăților Tale. Cercetat ai pe cei mândri, blestemați sunt cei ce se abade la poruncile Tale. Ia de la mine ocara și defăimarea, că mărturiile Tale am păzit. Pentru că au șezut căpetenile și pe mine mă cleveteau, iar robul Tău cugeta la îndreptările Tale. Că mărturiile Tale sunt cugetarea mea, iar îndreptările Tale sfatul meu. Lipitu-s-a de pământ sufletul meu, viază-mă după cuvântul Tău. Vestit am căile mele și m-ai auzit, învață-mă îndreptările Tale. Fă să înțeleg calea îndreptărilor Tale și voi cugeta la minunile Tale. Istovitu-s-a de supărare sufletul meu, întărește-mă într-o cuvintele Tale. Depărtează de la mine calea nedreptății și cu legea Ta mă miluiește. Calea adevărului am ales și judecățile Tale nu le-am uitat. Lipit m-am de mărturiile Tale, Doamne, ca să nu mă rușinez. Pe calea poruncilor Tale am alergat
când ai lărgit inima mea, lege pune mie, Doamne, calea îndreptărilor tale și voi păzi o pururea. Înțelepțește-mă și voi căuta legea ta și o voi păzi cu toată inima mea. Povățuiește-mă pe cărarea poruncilor tale, Doamne, că aceasta am voit. Pleacă inima mea la mărturiile tale și nu la lăcomie. Întoarce ochii mei ca să nu vadă deșertăciunea. În calea ta viază-mă. Împlinește robului tău cuvântul tău, care este pentru cei ce se tem de tine. Îndepărtează ocara de care mă tem, că judecățile tale sunt bune. Iată, am dorit poruncile tale, într-o dreptatea ta viază-mă. Să vină peste mine mila ta, Doamne, mântuirea ta după cuvântul tău. Și voi răspunde cuvânt celor ce mă ocărăsc, că am nădăjduit în cuvintele tale. Să nu îndepărtezi din gura mea cuvântul adevărului până în sfârșit, când tu judecățile tale am nădăjduit. Și voi păzi legea ta pururea și în veac și în veacul veacului. Am umblat într-o lărgime că poruncele tale am căutat, am vorbit despre mărturiile tale înaintea împăraților și nu m-am rușinat. Am cugetat la poruncile tale și le-am iubit foarte. Am ridicat mâinile mele la poruncile tale pe care le-am iubit și am cugetat la îndreptările tale. Adu-ți aminte, Doamne, de cuvântul tău către robul tău, întru care mi-ai dat nădejde. Aceasta m-am mângâiat într-o smerenia mea, căci cuvântul tău m-a viat. Cei mândri m-au bajocorit peste măsură, dar de la legea ta nu m-am abătut. Adus mi-am aminte de judecățile tale, Doamne, cele din veac, și m-am mângâiat. Mâhnire m-a cuprins din pricina păcătoșilor care părăsesc legea ta. Cântate erau de mine îndreptările tale în locul privegiei mele. Adus mi-am aminte de numele tău, Doamne, și am păzit legea ta. Aceasta s-a făcut mie când îndreptările tale am căutat. Partea mea ești, Doamne, zis am să păzesc legea ta. Rugat m-am feței tale din toată inima mea, miluiește-mă după cuvântul tău. Cugetat am la căile tale și am întors picioarele mele la mărturiile tale. Gata am fost și nu m-am tulburat să păzesc poruncile tale. Funile păcătoșilor s-au înfășurat în prejurul meu, dar legea ta n-am uitat. La miezul nopții m-am sculat ca să te laud pe tine, Doamne, pentru judecățile dreptății tale. Părtați sunt eu cu cei ce se tem de tine și păzesc poruncile tale. De mila ta, Doamne, este plin tot pământul, când dreptările tale am căutat. În dreptările tale, Doamne, mă învață. Bunătatea ai făcut cu robul tău după cuvântul tău. Învață-mă bunătatea, învățătura și cunoștința, că în poruncile tale am crezut. Mai înainte de a fi umilit, am greșit. Pentru aceasta, cuvântul tău am păzit. Bun ești tu, Doamne, și întru bunătatea ta, învață-mă îndreptările tale. Înmulțit-o s-a asupra mea nedreptatea celor mândri, iar eu cu toată inima mea voi cerceta poruncile tale. Închegat-o s-a ca grăsimea inima lor, iar eu cu legea ta m-am desfătat. Bine este mie că m-ai smerit ca să învăț îndreptările tale. Bună mi este mie legea gurii tale, mai mult decât mii de comori de aur și de argint. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeului nostru, slavă ție! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Mâinile tale m-au făcut și m-au zidit. Înțelepțește-mă și voi învăța poruncile tale. Cei ce se tem de tine mă vor vedea și se vor veseli, că în cuvintele tale am nădăjduit. Cunoscut am, Doamne, că drepte sunt judecățile tale și într-adevăr m-ai smerit. Facă-se dar mila ta ca să mă mângâie după cuvântul tău către robul tău.
să vină peste mine îndurările tale și voi trăi și căci legea ta cugetarea mea este, să se rușineze cei mândri că pe nedrept m-au nedreptățit, iar eu voi cugeta la poruncile tale. Să se întoarcă spre mine cei ce se tem de tine și cei ce cunosc mărturiile tale, să fie inima mea fără prihană într-o dreptările tale, ca să nu mă rușinez. Se topește sufletul meu după mântuirea ta, în cuvântul tău am nădăjduit, sfârșitul sau ochii mei după cuvântul tău zicând, când mă vei mângâia, că m-am făcut ca un fale la fum, dar îndreptările tale nu le-am uitat. Câte sunt zilele robului tău, când vei judeca pe cei ce mă prigonesc? Spus mi-au călcătorii de lege de șertăciuni, dar nu sunt ca legea ta, Doamne. Toate poruncile tale sunt adevăr, pe nedrept m-au prigonit. Ajută-mă! Puțin am fost de nu v-am sfârșit pe pământ, dar eu n-am părăsit poruncile tale. După mila ta viază-mă, Doamne, și voi păzi mărturiile gurii mele. În veac, Doamne, cuvântul tău rămâne în cer. În neam și neam adevărul tău, întemeiată e pământul și rămâne, după rânduiala ta rămâne ziua, că toate sunt slujitoare ție. De n-ar fi fost legea ta gândirea mea, atunci aș fi pierit întunecazul meu. În veac nu voi uita îndreptările tale, că întrânsele mai via, Doamne, al tău sunt eu, mântuiește-mă, îndreptările tale am căutat. Pe mine m-au așteptat păcătoșii ca să mă piardă, mărturiile tale am priceput. La tot lucru desăvârșit am văzut sfârșit, dar porunca ta este fără de sfârșit. Că am iubit legea ta, Doamne, ea toată ziua cugetarea mea este, mai mult decât pe vrăjmașii mei m-ai înțelepțit cu porunca ta, că în viața mea este, mai mult decât învățătorii mei am priceput, că la mărturiile tale gândirea mea este, mai mult decât bătrânii am înțeles, că poruncile tale am căutat. De la toată calea cea rea mi-am oprit picioarele mele, ca să păzesc poruncile tale. De la judecățile tale nu m-am abătut, că tu mi-ai pus mie lege. Cât de dulci sunt limbii mele, cuvintele tale, mai mult decât mierea în gura mea. Din poruncile tale m-am făcut priceput, pentru aceasta am urât toată calea nedreptății. Făclie picioarelor mele este legea ta și lumină cărărilor mele. Jurat m-am și m-am hotărât să păzesc judecățile tale. Umilit am fost până în sfârșit. Doamne, viază-mă după cuvântul tău. Cele de bună voie ale gurii mele, binevoiește-le, Doamne, și judecățile tale mă învață. Sufletul meu în mâinile tale este pururea și legea ta nu am uitat. Pus mi-au păcătoși și cursă mie, dar de la poruncile tale n-am rătăcit. Moștenit am mărturiile tale, că bucurie inimii mele sunt ele. Pleacă inima mea ca să fac îndreptările tale, în viac spre răsplătire. Pe călcătorii de lege am urât și legea ta am iubit. Ajutorul meu și sprijinitorul meu ești tu, în cuvântul tău am nădăjduit. Depărtați-vă de la mine cei ce vicleniți și voi cerceta poruncile Dumnezeului meu. Apără-mă după cuvântul tău și mă viază și să nu dai de rușine așteptarea mea. Ajută-mă și mă voi mântui și voi cugeta la îndreptările tale pururea. Defăimată-i pe toți cei ce se depărtează de la îndreptările tale, pentru că nedrept este gândul lor. Socotit-a încălcător de lege pe toți păcătoșii pământului, pentru aceasta am iubit mărturiile tale pururea. Străpunge cu frica ta trupul meu, că de judecățile tale m-am temut. Făcut-a în judecată și dreptate, nu mă da pe mâna celor ce-mi fac strâmbătate, primește pe robul tău în bunătate, ca să nu mă clevetească cei mândri, sfârșitul sau ochii mei după mântuirea ta și după cuvântul dreptății tale, fă cu robul tău după mila ta și îndreptările tale mă învață, robul tău sunt eu, înțelepțește-mă și voi cunoaște mărturiile tale. Vremea este să lucreze, Domnul, că oamenii au stricat legea ta. Pentru aceasta am iubit poruncile tale mai mult decât aurul și topazul,
Pentru aceasta toate poruncile tale le-am primit și toată calea cea nedreaptă am urât. Minunate sunt mărturiile tale, pentru aceasta le-a cercetat pe ele sufletul meu. Arătarea cuvintelor tale luminează și înțelepțește pe prunci. Gura mea am deschis și am aflat că de poruncile tale am dorit. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Caută-ți pe mine și mă miluiește după judecata ta, față de cei ce iubesc numele Tău, pașii mei îndreptează după cuvântul Tău și să nu mă stăpânească nicio fără de lege. Izbăvește-mă de clevetirile oamenilor și voi păzi poruncile Tale. Fața Ta arată-o robului Tău și mă învață în poruncile Tale. Izvoare de apă, de lacrimi au pogorât din ochii mei pentru că n-am păzit legea Ta. Drept ești, Doamne, și drepte sunt judecățile Tale. Poruncit ai cu dreptate mărturiile tale și cu tot adevărul. Topitu-mă râvna casei tale, că au uitat cuvintele tale vrăjmașii mei. Lămurit cu foc este cuvântul tău foarte și robul tău l-a iubit pe el. Tânăr sunt eu și defăimat, dar îndreptările tale nu le-am uitat. Dreptatea ta este dreptate în veac și legea ta adevărul. Necazuri și nevoi au dat peste mine, dar poruncile tale sunt gândirea mea. Drepte sunt judecățile mărturiilor tale în veac. Înțelepțește-mă și voi fi viu. Strigat-am cu toată inima mea, auzi-mă, Doamne, îndreptările tale voi căuta. Strigat-am către tine, mântuiește-mă și voi păzi mărturiile tale. Din zori m-am sculat și am strigat, într-o cuvintele tale am nădăjduit. Deschis-am ochii mei dis de dimineață, ca să cuget la cuvintele tale. Glasul meu auzi-l, Doamne, după mila ta, după judecata ta mă viază. Apropiatul sau cei ce mă prigonesc cu fără de lege, dar de la legea ta s-au îndepărtat. Aproape ești tu și toate poruncile tale sunt adevărul. Dintr-un început am cunoscut din mărturiile tale că în veac le-ai întemeiat pe ele. Vezi smerenia mea și mă scoate, că legea ta n-am uitat. Judecă pricina mea și mă izbăvește, după cuvântul tău, fă-mă viu. Departe de păcătoși este mântuirea, că îndreptările tale n-au căutat. Îndurările tale multe sunt, Doamne, după judecata ta mă viază. Mulți sunt cei ce mă prigonesc și mă necăjesc, dar de la mărturiile tale nu m-am abătut. Văzut am pe cei nepricepuși și mă sfârșeam că n-au păzit cuvintele tale. Vezi că poruncile tale am iubit, Doamne, într-o mila ta mă viază. Începutul cuvintelor tale este adevărul și veșnice sunt toate dreptățile tale. Căpetenile m-au prigonit în zadar, iar cuvintele tale au înfricoșat inima mea. Bucurați-vă, mă voi, de cuvintele tale, ca cel ce afla cu moară mare. Nedreptatea am urât și am disprețuit, iar de la legea ta am iubit. De 7 ori pe zi te-am lăudat pentru judecățile dreptății tale. Pace mult au cei ce iubesc legea ta și nu se smintesc. Așteptat am mântuirea ta, Doamne, și poruncile tale am iubit. Păzit a sufletul meu mărturiile tale și le-a iubit foarte. Păzit am poruncile tale și mărturiile tale, că toate căile mele înaintea ta sunt, Doamne. Să se apropie rugăciunea mea înaintea ta, Doamne, după cuvântul tău, fă-mă viu și mă înțelepțește. Să ajungă cererea mea înaintea ta, Doamne, după cuvântul tău, mă izbăvește. Să răspândească buzele mele laudă că m-ai învățat îndreptările tale. Rostiva limba mea, cuvintele tale, că toate poruncile tale sunt drepte. Mâna ta să mă izbăvească, că poruncile tale am ales. Dorit am mântuirea ta, Doamne, și legea ta cugetarea mea este.
Viu va fi sufletul meu și te va lăuda și judecățile tale vor ajuta mie. Rătăcită am ca o oaie pierdută, caută pe robul tău, că poruncile tale nu le-am uitat. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeului nostru, slavă ție! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi! Doamne, curățește păcatele noastre! Stăpâni, iartă fără de legile noastre! Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea spre ființă, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Ca Ta este împărăția, puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Greșit am ție, Mântuitorule, ca și Fiul cel pierdut, dar primește-mă, pe Părinte, pe mine cel ce mă pocăiesc și mă miluiește, Doamne, Dumnezeu meu. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Cu glasul vameșului stricție, Mântuitorule, milostivi mie ca și aceluia și mă miluiește, Dumnezeule, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Născătoare de Dumnezeu, să nu mă treci cu vederea pe mine, cel ce am trebuință de ajutorul Tău, că spre Tine nădăjduiește sufletul meu, miluiește-mă. Doamne miluiește, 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 Doamne miluiește. Stăpâne, Doamne, atotputernice și făcător la toate, Părintele al îndurărilor și Dumnezeul milei, Cel ce-a zidit pe om din pământ și l-a arătat cu chipul și asemânarea Ta, ca prin el să se slăvească pe pământ marea cuvință a numelui Tău celui Sfânt, și care, fiind căzut prin călcarea poruncii Tale, l-ai zidit iarăși a doua oară spre mai bine prin Hristosul Tău și l-ai suit la ceruri. Îți mulțumesc ție, Doamne, că ai înmulțit pe mine slava Ta și nu m-ai dat în mâinile vrăjmașilor mei, care caută să mă tragă cu totul jos. În prăpastă iadului nici nu m-ai lăsat să pierd într-o fără de legile mele. Deci acum, mult milostive și iubitoare de oameni, Doamne, cel la ce nu voiești moartea păcătosului, ce aștepți întoarcerea lui, ca să-l primești pe el, cel ce ridici pe oamenii cei căzuți, nădăjduiește, tămăduiește pe cei zdrobiți, întoarce-mă și pe mine spre pocăință. Și căzut fiind mă ridică, zdrobit fiind mă vindecă, adu-ți aminte de îndurările tale și de bunătatea ta cea veșnică și nemărginită și uită fără de legile mele cele nenumărate pe care le-am săvârșit cu cuvântul, cu fapta sau cu gândul,
Dezleagă împotriva împietrirea inimii mele și îndă lacrimi de umilință pentru curățirea întinăciunii cugetului meu. Ascultă, Doamne, ia minte, iubitorule de oameni, milostivește-te, îndură-te, izbăvește ticălosul meu suflet de tirania patimilor care domnesc într-un mine. Să nu mă bântuiască pe mine păcatul și diavolul cel vrăjmaș, nici să mă vateme, nici să mai aducă aminte și de cele rele și să mă ducă la voile lui, ci răpește-mă cu mâna ta cea tare de sub stăpânirea lui și împărățește tu într-un mine, bunul și iubitorul de oameni. Doamne, ca să fiu cu tot al tău și binevoind să bățuiesc după voia ta, pentru negrăita ta iubire de oameni. Dă-mi curățire inimii, pune pază gurii, îndreptare faptelor, cuge smerit, pace gândurilor, liniște, puterilor mele sufletești, bucurie duhovnicească, dragoste curată, îndelungă răbdare, bunătate, blândețe, credință nefățarnică și înfrânare prea cuprinzătoare, și mă umple de toate roadele bunătăților cu darul prea Sfântului Tău Duh. Să nu mă iei pe mine la jumătatea zilor mele, nici să-mi răpesc sufletul neîndreptat și nepregătit, ci fă-mă desăvârșit cu desăvârșirea Ta și mă scoate din această viață, ca trecând cu darul Tău, fără de opreală, începătoriile, stăpânirile întunericului, să văd și eu frumusețea cea negrăită a slavei Tale cele neapropiate, împreună cu toți Sfinții Tăi, pentru care ești bine prea slăvit și prea cinstit și se cinstește de mare cuvință numele Tău în vecii vecilor. Amin. Veniți să ne închinăm Împăratului nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm, scădem la Hristos Împăratul nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm, scădem la însuși Hristos Împăratul și Dumnezeu nostru, către Domnul am strigat și m-am necăjit și m-a auzit. Doamne, izbăvește sufletul meu de buze nedrepte și de limba vicleană. Ce se va da ție și ce vei câștiga de la limba vicleană? Săgeți ascuțite cu cărbune aprins, trase de cel puternic. Vai mie că pribegia mea s-a prelungit și că locuiesc în cortul lui Chedar. Mult a pribegit sufletul meu. Cu cei ce urau pacea, făcători de pace eram, când grăiam lor, se luptau cu mine în zadar. Ridicat au ochii mei la munți, de unde va veni ajutorul meu, ajutorul meu de la Domnul cel ce a făcut cerul și pământul. Nu vă lăsa să se clatine piciorul tău, nici nu va dormita cel ce te păzește. Iată, nu va dormita, nici nu va dormi cel ce păzește pe Israel. Domnul te va păzi pe tine, Domnul este acoperământul tău de-a dreapta ta. Ziua soarele nu te va arde, nici luna noaptea. Domnul te va păzi pe tine de tot rău, păziva sufletul tău. Domnul va păzi intrarea ta și ieșirea ta de acum și până în veac. Veselit m-am de cei ce mi-au zis mie, în casa Domnului vom merge. Stăteau picioarele noastre în mijlocul curții tale, Ierusalime, Ierusalimul cel ce este zidit ca o cetate a cărui porți sunt strâns unite. Ca acolo s-au suit semințiile, semințiile Domnului, după legea lui Israel, ca să laude numele Domnului. Ca acolo s-au așezat scaunele la judecată, scaunele pentru casa lui David. Rugați-vă pentru pacea Ierusalimului și pentru îndestularea celor ce te iubesc pe tine și să fie pace în întăriturile tale și îndestulare în turnurile tale. Pentru frații mei și pentru vecinii mei grăiam despre tine pace. Pentru casa Domnului Dumnezeului nostru am dorit cele bune ție. Către tine cel ce locuiești în cer am ridicat ochii mei. Iată că precum sunt ochii robilor la mâinile stăpânilor lor, precum sunt ochii slujnicei la mâinile stăpânei sale, așa sunt ochii noștri către Domnul Dumnezeu nostru până ce se va milostivi pe noi. Miluiește-ne pe noi, Doamne, miluiește-ne pe noi, că mult ne-am săturat de defăimare, că prea mult s-a săturat sufletul nostru de ocara celor îndestulați și de defăimarea celor mândri. De n-ar fi fost Domnul cu noi, să spună Israel, de n-ar fi fost Domnul cu noi când s-au ridicat oameni împotriva noastră, de vin ar fi înghițit pe noi când s-au prins mânia lor împotriva noastră, apa ne-ar fi necat pe noi și voi ar fi trecut peste sufletul nostru. Atunci ar fi trecut peste sufletul nostru valuri înspăimântătoare,
Binecuvântat este Domnul Dumnezeu care nu ne-a dat pe noi spre vânare dinților lor. Sufletul nostru a scăpat ca o pasăre din cursa vânătorilor, cursa s-a sfărâmat, iar noi ne-am izbăvit. Ajutorul nostru este numele Domnului, Cel ce a făcut cerul și pământul. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în veci vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeului nostru, slavă ție! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în veci vecilor. Amin. Cei ce se încred în Domnul sunt ca muntele Sionului. Nu se va clătina în viață cel ce locuiește în Ierusalim. Munți sunt împrejurul lui și Domnul împrejurul poporului său, de acum și până în viață. Că nu va lăsa Domnul toiagul păcătoșilor peste soarta dreptilor, ca să nu-și întindă întru drepți întru fără de lege mâinile lor. Fă bine, Doamne, celor buni și celor drepți cu inima, iar pe cei ce se abat pe căi nedrepte, Doamne, îi va duce cu cei ce lucrează fără de legea, pace peste Israel. Când a întors Domnul robia Sionului, ne-a umplut de mângâiere. Atunci s-a umplut de bucurie gura noastră și limba noastră de veselie. Atunci se zicea între neamuri, mari lucruri a făcut Domnul cu ei, mari lucruri a făcut Domnul cu noi și ne-a umplut de bucurie. Întoarce, Doamne, robia noastră, cum întorci păraiele spre miază zi. Cei ce seamănă cu lacrimi, cu bucurie vor secera, mergând, mergeau și plângeau, aruncând semințele lor, dar venind, vor veni cu bucurie, ridicând snopii lor. De n-ar zidi Domnul casa, în zadar s-au ostenit cei ce o zidesc, de n-ar păzi Domnul cetatea, în zadar ar priveghea cel ce o păzește. În zadar vă sculați dis de dimineață, în zadar vă culcați târziu, voi cei care mâncați pâinea durerii, dacă nu va da Domnul somn iubiții ai săi. Iată, fiii sunt moștenirea Domnului, răsplată a rodului pântecelui. Precum sunt săgețile în mâna celui viteaz, așa sunt copiii părinților tine. Fericit este omul care își va umple casa de copii și nu se va rușina când va grăi cu vrăjmașii săi în poartă. Fericit sunt cei ce se tem de Domnul, care umblă în căile lui. Rodul mâinilor, muncii mâinilor tale vei mânca, fericit ești, bine îți va fi. Femeia ta ca o vie roditoare în laturile casei tale, fiii tăi ca niște vlăstare tinere de măslin împrejurul mesei tale. Iată, așa se va binecuvânta omul cel ce se teme de Domnul. Te va binecuvânta Domnul din Sion și vei vedea bunătățile Ierusalimului în toate zilele vieții tale. Și vei vedea pe fiii fiilor pace peste Israel. De multe ori s-au luptat cu mine din tineretele mele, să spună Israel, de multe ori s-au luptat cu mine din tineretele mele și nu m-au biruit. Spatele mi-au lovit păcătoșii, întins au nelegiuirea lor, dar Domnul cel drept a tăiat grumajii păcătoșilor, să se rușineze și să se întoarcă înapoi toți cei ce urăsc Sionul. Facă-se ca iarba de pe acoperiș, care mai înainte de a fi smulsă s-a uscat, din care nu și-a umplut mâna lui secerătorul și sânul său cel ce adună znopii. Și trecătorii nu vor zice, binecuvântarea Domnului să fie peste voi, sau fă binecuvântăm în numele Domnului. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeule! Aliluia, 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 slavă ție Dumnezeului nostru, slavă ție! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dintr-o adâncurea să ia către tine, Doamne, Doamne, auzi glasul meu, fie urechile tale cu luarea minte la glasul rugăciunii mele. De te vei uita la fără de lege, Doamne, Doamne, cine va suferi, că la tine este milostivirea. Pentru numele Tău te-am așteptat, Doamne, așteptat-a sufletul meu spre cuvântul Tău, nădăjduit-a sufletul meu în Domnul. Din strajă dimineții până noapte, din strajă dimineții să nădăjduiască Israel în Domnul, că la Domnul este mila și multă mântuire la El.
și El va izbăvi pe Israel din toate fără de legile Lui. Doamne, nu s-a mândrit inima mea, nici nu s-au înălțat ochii mei, nici n-am umblat după lucruri mari, după lucruri mai presus de mine. Dimpotrivă, mi-a smerit și mi-am domolit sufletul meu ca un prunc înțărcat de mama lui, ca răsplata sufletului meu, să nădăjduiască Israel în Domnul de acum și până în veac. Adu-ți aminte, Doamne, de David și de toate blândețile lui, cum s-a jurat Domnului și cum a făgăduit Dumnezeului lui Iacob. Nu voi intra în lăcașul casei mele, nu mă voi sui pe patul meu de odihnă, nu voi da somn ochilor mei și genelor mele dormitare și odihnă tâmplelor mele, până ce nu voi afla loc Domnului și lăcaș Dumnezeului lui Iacob. Iată, am auzit de chivotul legii, în Efrata l-am găsit, în țarina lui Iar. Intra vom în lăcașul de lui, închinau ne vom la loc unde a stat picioarele lui. Scoală-te, Doamne, într-o odihna ta, tu și chivotul sfințirii tale. Preoții tăi, Doamne, se vor îmbrăca într-o dreptate și cuvioșii tăi se vor bucura. Din pricina lui David, robul tău, să nu întorci fața ta unsului tău. Juratul s-a Domnului David adevărul și nu-l va lepăda. Din rodul pântecelui tău voi pune pe scaunul tău. De vor păzi fiii tăi legământul meu și mărturiile acestea de mele, în care îi voi învăța pe ei și fiii lor vor ședea până în veacul veacului pe scaunul tău. Că a ales Domnul Sionul și l-a ales ca locuință lui și aceasta este odihna mea în veacul veacului. Roadele lui le vei binecuvânta și pe săracii vei sătura cu pâine. Pe preoții lui îi vei îmbrăca cu izbăvire și cu vioșii lui cu bucurie se vor bucura. Acolo va face să răsară puterea lui David, gătită în făclie unsului meu. Pe vrăjmașii lui îi voi îmbrăca cu rușine, iar pe dânsul va înflori sfințenia mea. Iată acum ce este bun și ce este frumos, de când nu mai au locuit frați împreună. Aceasta este ca mirul pe cap, care se coboară pe marbă, pe barba lui Aron, care se coboară pe marginea veșmintelor lui. Aceasta este ca roa Ermonului, care se coboară din munții Sionului, că unde este unire, acolo a poruncit Domnul binecuvântare și viață până în veac. Iată acum binecuvântați pe Domnul toate slugile Domnului, care stați în casa Domnului, în cursele casei Dumnezeului nostru. Noaptea ridicați mâinile voastre spre cele sfinte, și binecuvântați pe Domnul. Te va binecuvânta Domnul din Sion, Cel ce a făcut cerul și pământul. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâni, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în cerul, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, ceaspre ființă, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește cel rău, ca Ta este împărăția, puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Mai înainte de a mă osândi, Doamne, Doamne al meu, dă-mi întoarcere și îndreptare de păcatele mele cele multe, dă-mi umilință duhovnicească, ca să strig către Tine, Dumnezeul meu, cel milostiv și iubitor de oameni, miluiește-mă. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, dobitoacilor celor fără de minte, asemănându-mă eu, păcătosul mi-am făcut deopotrivă cu ele, dăruiește-mi, Doamne, întoarcere în Hristoase, ca să iau de la Tine mare milă și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Nu se întoarce, Stăpână, fața Ta de la mine, cel ce mă rog Ție, ci ca o maică milostivă a Înduratului Dumnezeu, sârguiește-Te și îmi dăruiește să mă pocăiesc mai înainte de sfârșit, ca să mă mântuiesc prin Tine, că Tu, Doamna mea, ești mântuirea și nădejdea mea cea neînfruntată. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește,
Doamne Dumnezeu meu, nu mă mustra pe mine cu mânia ta și cu urgia ta nu mă certa. Stăpâne Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu cel viu, miluiește-mă pe mine păcătosul, săracul și leneșul, golul și nepăsătorul, lipsitul și ticălosul, desfrânatul și prea desfrânatul, care mă tăvălesc în păcate împotriva firii. Eu, întinatul, nerecunoscătorul, nemilostivul, împietritul, bețivul, obraznicul, aprinsul, îndrăznețul, cel fără de răspuns și nevrednic de iubirea ta de oameni, dar vrednic de tot chinul și de ghenă și de pedeapsă. Deci, pentru atâta mulțime de greșelile mele, izbăvitorule, nu mă pune sub mulțimea chinurilor, ci mă miluiește, că sunt neputincios și cu sufletul și cu trupul și cu judecata și cu gândul. Mântuiește-mă pe mine, nevrednic, cu robul tău, cu judecățile care știi, pentru rugăciunile prea curate, Stăpâne noastră, Născătoare Dumnezeu, și ale tuturor sfinților care din viața bineplăcuție, că binecuvântat și prea slăvit ești în vecii vecilor. Amin. Pentru rugăciunile sfinților părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeu nostru, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin. Thank you.